aici cu pastea în față. Uite-te, vreau să te uiți în jos, să zici. Numai că ia amintare, să vedem, să vedem Pușcă Priore. Mamă, cum se vede oraș, uite, cleu. Da, în spate. Sus, când ajungem sus să ne uităm în spate. Uite cabloul ăla, poate în jos. Se poate numai că suntem în cabine. Te vezi când bate vântul acolo, e pericol să se... Să știi că să văd eu. Papi, Opa! uite așa. Prăpaște. Matei, ia uite-te ce stânci de escaladat bune sunt. Văd! Vezi? Uite, parcă pe aici e un drum pe margine. Vezi, uite așa. Uite pe acolo e drumul pe jos, vezi? Da, pe margine așa. Unde? Jos așa în stânga? Pe vale mai sus, nu știu. Vadă ce Mai să stați cu gura deschisă. Mie deja mi s-a Ar fi să înghis sălica, că să înghis sălica. Eu, trebuie să fac la așa, să vedem orașul. deja la... Deci ești mai... Știi? Da, Matei, aici am blocat să văd. O să vină... E să te ții bine. Nu o să te ții bine în spate. O să te vezi să te ții bine. Da, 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 pe margine asta. Aveți să te ții bine. Iar acum, acum, acum. Oh, lău, doamne. Iată acum urcăm. Că stau eu aici. Aici e ușa, să se poate deschide în caz de ușa. Și un geam, ușa asta. Dați cu genul cu ușile deschise. Uite, aici e deja un pic. Ține-ți-vă bine. Ține-ți-vă bine că vine iarăși un de la roșu. Gata, vine să Mamă, descultă ce în față. termină din clătina de lucru. Mamă, ce e în față aici. Hai de viață, la ce viteză au ăștia. Edita Uite să văd oamenii pe portecă cu mult. Unde sunt oameni? Uite, îi vezi pe jos pe acolo. Uite cât sunt. Acum vă și fac portocaliu, da. Uite. Tot aici. Ai cum să urci pe jos. Deci pe acolo, uite oamenii s-au Hai că fac ocupat. Ai cum să urci pe jos. Uite, unul e și cu un călțar. Uite, poți să te urci. Aici direct, ai voie să te joci. Aici direct ai voie să te joci. Uite pe acolo. Uite, Rareș, lasă și pe Matei un pic să se uite. Uite. Da, să se uite un pic. Îi vezi, Matei? Pe acolo e un traseu care trebuie să-l facem odată. Da. I-ai văzut, Matei? Uite, eu cred că pe ăsta o să-l fac. Uite, acolo ai și ce fac cu iarbă ca să te joci. Uite pe acolo, hai că vedeți toți acolo. Și se O să poate să... intrăm în ori. Uite, încet, dacă pornești de dimineață, ajungi sus. Câte ore? 4. 4 ore. Dacă urci, Asta cred că e... O să ajungem la... Ajungem 10. Asta cred că care se urcă oamenii aceștia. Mi se pare că e crucea. Uite și pe acolo ajungi, uite, vezi? Uite, vine așa pe acolo și după aia ajungi acolo, uite, vezi, în dreapta Mie drumul. mi se pare că ăsta e crucea. Crucea e mult în dreapta. e mișto treaba. Asta aici era că eu Ați văzut cât e ora? Bine, urca și până la mâine, dacă Acolo merg la care... după aia 3 zile, eu am tras Ce căpreară, vă spun? E vârgul,
Ăștia sunt jepi mari. Noi atunci când am stat cazați la patina, Dar nu poate ploua. Dar acolo e foarte, chiar ok. Dar nu place Doar ploua. și mult, aici mai greu, știi? Acolo e multe sunt. când am stat cazați la patina. Mamă, nu asta! Mamă, dacă pică cabina cu noi. Eu aș că bărbăjesc. Nu merg, iar acum suntem într-un an. Mai fost să fim în nară, să fim la Dumnezeu, că suntem. Uite pe acolo oameni. Sau geaburile. Taca, taca, taca. Suntem cu capul nori aici. Wow! Șeptele cabina mai e și aia. Mamă, suntem în nori, îți dai și tu seama, uite nori. Nori acum, nu la Mamă, Ia uitați-vă la mine, copii! uite-te și tu cum e. Uite-te și tu cum e. Dați-vă la mamiță pe acolo, zic el. Matei, uite-te la mine. Uite-te și tu cum e nori. Îți dai și tu seama, uite ce e construit. Mai e o Mamă, dar cabină. ăsta e dita cel mai blond. Iar îi vedeți că Sau coboară. Facem cu mâna. Uite, se uită unii la mine. Hai să după aia, după una o să se ducă mai, coboară mai. Uite stație, uite stație. Asta din față. Mai e o cabină. E coloană, dacă e Adi, e coloană. Uite că stația noastră n-are... Nu, acolo nu e stația noastră. N-are casă acolo. Dar noi acolo razi ne cazăm. Noi doar oprim să coborăm. Da. Și după ce mai facem? Trebuie să coborăm ăsta. După trebuie să coborăm ăsta. Ce tare! După trebuie să coborăm muntele. Uite, acolo se vede. Sunteți pregătiți să aduceți asta e? Nu, A, da, chiar dreapta să aici. vedeți mai să Asta e rău cu ăștia. Uite, unul ne face semn de acolo sus. Adi, Tu aici, până aici. Uite pe tati și pe Adi. Da, uite acolo. Te-am văzut, nu Unde? ăsta nu e al nostru. Domnule care au făcut înaintea noastră cu repede. Dar să știi că asta nu trebuie stația noastră. Ba nu! Ba da. Acolo coborăm rari. Știm, dar trebuie să coborăm muntele ăsta. Uite-le cabină mai în jos. Nu, că nu cred că s-au venit în tricou. Dar nu știu. Totuși, trage țugul. Da, că asta e aia care ne construim. Dar de fapt merge mai repede, că se pare că pare că... Wow! Ce fain să zic. Suntem la costa 2000. Nu, bine, tot cam 2000. Dar nu stăm la Sina, aici la Pușteni, aici e Babele. Uite ce urcă la ei. Aici sunt cam 1900, nu sunt chiar 2000. Noi aici coborăm? Da. Dar nu că trebuie să coborăm muntele, nu? Sopit. Nu, mai merg stație. Nu uită ce e jos. Acum, mergem jos pe săritură. Serios? Da, pentru că stăm în mine după asta să mergem de aici până acolo. Trebuie să ne dăm jos dintr-o săritură. Dar că acum vine mai încet. Nu, trebuie să ne dăm jos dintr-o săritură de acolo. Deci tu seama că o să fix. Direct. Noi am ajuns sus, aia la tot jos, nu urmează și ei să vină. Ei, ți se pare de aici. La gardian că nici nu a fost nici nimic așa de ușor să urcă, să vină și Dar ce fain. Dar vrem mai târziu să coborăm. Ce să zic, dar durează. Uite așa de simplu.
Coboră pe jos, ori cu mașină. Deci mai Bine, e la tine. Bucăței Hai cu că- porci. La Alina. La Alina. Bucăței, alții cu porci. Mă pune pe el. Aici cu copii. Ați înguia mașina? Da. Nu știu, nu, la mea. Parcă a durat asta 2 minute. Nu. 10. Bă, a durat mai mult. Cum mergem? 1 la oră. Ultima coborâre. Un metru la oră. Da, zicem de la că merge asta până 12 noaptea de acolo. Foarte fain. Să-i rog